În al doilea rând, vrem să înceteze vrem ca actuala conducere, inclusiv cea legislativă, să înceteze cu abuzurile pe care le fac la adresa statului de drept. Мы требуем отставки правительства, потому что отставка министра юстиции это недостаточно, это так, чтобы пустить туман в глаза. И нам надоело, что нас держатся таких людей. Мы требуем сейчас отставки правительства. Все это главное, что почему мы здесь. Zi până cineva va veni să discute cu noi. Noi solicităm un dialog, să ni se explice care este motivul pentru care acești oameni nu vor să plece de la guvernare și să aducă alți oameni, cel puțin mai curați. Aceștia și-au pierdut credibilitatea. Noi nu mai avem încredere în acești oameni. Nu avem cum să ne lăsăm conduși de niște oameni care ne-au trădat. Premierul Sorin Grindeanu are semnătura pe acele ordonanțe. Deci nu putem să admitem doar demisia lui Florin Iordache. Deci eu voi continua să fiu zi de zi aici și sper să fiu un exemplu și pentru ceilalți. Cel puțin la prânz, din toate clădirile de birou de aici, să iasă și să strigăm împreună demisia guvernului. Я сейчас говорю лично от своего имени, что лично я выйду сюда каждый день буду здесь, пока кто-то не выйдет к нам на диалог, и пока не уйдет в отставку, в том числе и премьер-министр, подпись которого тоже стоит на этом документе, не только министра юстиции, и они должны уйти в отставку. Я буду здесь до тех пор, пока мы не добьемся своего. Ești în toată țara, n-ar lua de o pâine. N-ar lua de o pâine în țara asta, toată țara. Țara